Salutare toată lumea la un nou video. Astăzi când Black Desert, diciamo se de pe TikTok, e un RP de Metin 2. Hai să vedem ce e. Defensive, combo, atac, evaziune fiscală. Și asta. Și în fața de Dubai ai să mor eu. Și oi, bullshit. What? Wizard. Beginner. Da, lasă-mă, voi. Eu mă punem pe mă. Aha. Main. Awakening. Rămân cu ăsta. Nu-i bun pe defense, e bun pe toate, lasă. Oi, Dumnezeu. Bă, ce asta? Bă, eu nu vreau să mă angajez. Black Dragon. Scop. Blă. Ce doamne, iată-mă! Craig. Game. Excellent. Salutare toată lumea la un nou video. Astăzi când Black Desert, diciamo se de pe TikTok, e un RP de Metin 2. Hai să vedem ce e. Defensive, combo, atac, evaziune fiscală. Și asta. Și în fața de Dubai ai să mor eu. Și oi, bullshit. What? Wizard. Beginner. Da, lasă-mă, voi. Eu mă punem pe mă. Aha. Main. Awakening. Rămân cu ăsta. Nu-i bun pe defense, e bun pe toate, lasă. Oi, Dumnezeu. Bă, ce asta? Bă, eu nu vreau să mă angajez. Black Dragon. Scop. Blă. Ce doamne, iată-mă! Craig. Game. Excellent. Nu știu, vedem pe filmare. M-am întors, m-am chinuit sistem de tare să pun un nume. Am pus numele Roberto Urso, nu vă luați de mine, altfel n-a vrut să-mi pună. Am vrut Soundway sau Game Plus. Deci merge pe ăsta. Am luat sânge. Oi! Da! F5. Da, vezi că durează mult. Am sau cred că vreo jumătate de oră să se instaleze. Oho. Bă, nu trage mă, că e mișto locul.
Mă, și abilități, om. Dar vezi că ăsta este mai bun. Vezi că caracterul ăsta este mai bun. În afară de defense, îi e OP la toate. Bine, pa, femeie. Oi, bine seara, e o lume open world. Level up, ok. Sat, mă știu ca la o de mate, că habar n-am ce se întâmplă. Bine că am puncte mici. Ok, dacă țin... Ok, scoate-se bine, la scandal. Care mă? Bă, n-ai cum. Bă, eu nu înțeleg ce zice, S, M, B. Bă, eu mă, pot să mă fac. S, M, B. Bă, ce ceva nici nu mai iau după quest. Ok, n-a apăsat Q, că dacă apăsați Q o să vă pune așa. E un tăvă stealth modul. Ok, că eu ai putere. Stați în gură. Nici nu știu cum l-am. Bă, shit. Ok. Bă, n-ai cum. Da. Sunt, da. Nu, nu, nu. Eu nici nu-i las vie. Bă! Bă, dar n-ai cum, e ca mișto. S plus tab. Bă, Meting 2 e mic copil! Meting 2 e mic copil! Bă, Meting 2 n-ai cum. E mic copil pe lângă asta. E mic copil! Ui! Bă, nu, vă sfătuiesc să luați locul, e gratis pe Steam. Se merită. Ce e asta, mă, casă? Imp Torm... Eu. Bă, săracă, nu mai zice să se facă. Nu știu de plăcere. Bă, da. O pus să minezi, ești de bun. Bă, nu, asta chiar e Metin 2. Nu, bă, nu. Bă, asta e Metin 2. Uleu, mă. De unde-i? Nici chiar harul. Bă, râmă, bă, ce înseamnă râmă, bă? PS. Bă, nu-i zi zărase, eu... Nu, m-am uitat, bă, nu e... Opa, ia uite, petul, acum văd pet listuri. N-am nimic, se încarcă cam greu, mamă. Nu creses. Ok, bine că pot apăsa SK. Nu, nu trebuie să mă duc. Asta? Ia pe ea. Nu, nu pe aici. What the...
Am intrat într-un combat, nu. Bă, eu nu înțeleg. RMB. E... Dihania. Nu știu, ăla e main villain, nu? Dacă zic bine. Nu știu nici eu. Goblin și Raven. Eu cine trebuie să vorbesc? Întrebarea aia cea mai bună. E jocul poveste. Da, story-ul din păcate... Scared the daylights out of me. Are you new here? Who said you could rub your mitts on this without... What in the moon... O să sar peste chestia asta, că eu văd o acțiune, ok? Person. I... Bă, dar mai tasă! Tu ai zis ca să mă omori! E Dihania! Da! Oh, this stench! How dare you! Now, even do you know how I shall have one. What Eu uite, mai am toate și mai multe răsuri. Eu uite. didn't originally hire you on as a mercenary. Eu nu vreau asta. Nu mersi. Eden was handpicked? Oi, să prost sunt. Nu, măi. Nu știu, tare. Pe ce am apăsat? Piercing Tornade. Pentru că s-a arătat acolo. Scrie aici, uite, Piercing Tornade. Mamă. Reset camera. S plus... Ia uite, mișto. Da, mașină, mamă, băi, ești deștept, rău, să mor eu. Cât ăla? Sezon Pass. Poți băga bani în joc. Nu mai îmi place. Bă, eu cred că mă duc să mai omor. Nu știu. What the fuck? S plus F. S plus F. Ok, S plus... Bă, eu uite fantomă. Set momentan. Combat. Încă ceva. Dacă țineți ambele mâini să apăsați Q, dați stâmpenia asta, care cred că e un scut. Bă, dar tu mai taci. Ce trebuie să fac în ea? Mișto, te duci automat unde trebuie. Bă, vedeți, s-a atât, vă zic, jocul chiar se merită. Luați cât de repede puteți. Nu înțeleg cu zaul ăla de jos, dacă vedeți de la 7. Sper că nu să fie jocul păcănere. Să nu băgați la aparte, băieți. Te uiți să discut cu ea, serios. Bă, dacă te că tu că spamezi în continuu cu animalul. Da, I shall punish you for your suspicions in time. For now, just concern yourself with how to restore. Mă, bă. Nu asta să refer, dar nu înțeleg ce. Mă, bă. Seat, sunt eu prost sau nu înțeleg? Da, vede, tu mai zis ceva. Uite, animalul, cum se dă. Sand... Aha.
Mă, și el pot să am grad 2, stâmpit. Păi, pe ce buton apăsăm să văd comenzia? A, da, stai. RMB. Lasă să referă prin RMB-ul vieții. Screenshot pe PTS. Cât bun de știut. Main menu here. F1. Ok. What? Eu am văzut de clase. Clase. Hai bă, Davide. Mă auzi? Ia uite. Nu, bă, câte cruce sunt. Uite, bă. Ninja. Ninja. PvE basic, eu te zic PvE, nu doar PvP. Bine de știut. Doa. Upa, upa. Sunt alea, bă, că nu... Mama, bă, asta, dacă e și cu poveste. Bă, eu sunt prost, apăs în continuu. Asta, Q. Sunt vulpi. Da, ce e asta? Smart spirit. Bă, și bă, nu te în boală. Bă, dar cum sai, zis că ai operat, mă. Pisoares. Unde mă, că dă mine? Bă, ce să... Grey Fox. Da, mutație, ca pe Guardian, unde, bă? Da. Ăsta-i sprintul. Oa. Cum e? Să plus... Nu, băieți! Băieți! Ăsta-i jocul meu preferat. Bun, dar eu am văzut că este mai bun. Mă înclina să fac altuia, mă înclina să fac mie, nu mi-e rău, atâta zic. Da, dar momentan vreau să mă învăț cu combatul, că-i prea catincă. Și vreau să fac și level. O să cum mă. Bă, Son Goku. Eu și Son Goku se facem asta. Ia. Bă. A. Oi, Dumnezeu, ce ia. Bă, dar prost mai sus, mă rog. Cred că mă cauți tu și intri, pentru că am văzut acolo opțiuni care permit oamenilor să intre pe mine sau genul asta, adică dacă au voie unii să intre pe mine sau nu. Ok. Am făcut jocul! Am făcut... A, gata. Bă, asta ca să nu scap săpunul ca tine. Eu nu scap săpunul. Opa, să-i sunteți voi cu cărările. Sordă. O să dau în el, păcat. Vreau să dau unul cu soldații. Bă, eu de să vin pe aici și eu am venit prin... No, băi, bă, cred că am greșit la creație. Da, uite, play. Oi, bă, animalule. Sunt zone anume, că zise. Ardelians never lose pride in them. Nu, adică sunt zone acolo unde zise, ai intrat în zona de PvP.
Cine, eu? This is the place the great Captain Cliff resides. Nu e o aplicație. Uite. Eu ai intrat în combat zone, aici mă pot bate, gata. De aici pot să dau de cocare că ai vrut să-mi ia gâtul. Da, domnule, o să rup gâtul. Aoleu, ai zis-o mai bine nu o ziceai. Eu nu cad pe dos. Tai să plus V. Ok. Da. Misto. Bă, când zicea, știi când zicea creatura aia mai devreme, apasă CTR după RMV, se referea la CTR plus click dreapta. Nu, dacă m-ați dat, cred că m-ați dus direct în primul stâlp. Da. I shall punish you for your suspicions in time. For now, just continue. Yes, I shall give this ruins excavation starts with picking up a pickaxe. It's a simple task. So go to the soldier below. Mi-e părere că dacă stai de zaba, caracterul tău se pune singur și... Bă, e mișto, e doar... Cred că trebuie să crești în level și să farmezi. Cu asta trebuie să vorbesc, ok. Ce? Oh, Eden Strong. Nu, bă, omule, aveam un sepot, nu știu. Opa! Sunt și cații noi, și mișto. Do you see those hungry wolves stalking about in the grass? Aoleu, o să chei Metin 2. Nu, o să chei Metin 2, omule, de ce? Nu știi și cu Metin 2, eu am o boală pe Metin 2, că m-a lăsat cu trauma mea. This is the time to show your stuff, my friend. Nu vreau să vorbesc despre Metin 2. Nu m-a pus să dau 1v1 cu lupii. Bă, grămiuni. Bă, ăsta încă-i bun. Gata. Mai l-am dat bucat. I thought you'd get eaten live. But it seems you've some use. Bă, ca să înțelegi, iau niște personaje acolo, vai de steaua lor. Dădeai într-un muc, nu știu ce era. Până vinea Iisus, până distrugeai tu acel or, nu știu cum era, ca pe The Force. Bă, t-apuca... Vinea Iisus pe pământ și Dumnezeu cred că se plictisește de Metin 2, zice că e prea mult pentru el. You're practically drooling over those relics. Does a visit... Huh? No, I'm not Ia sure uite why pe no Sivu. one has ever... It just so happens these murals... Take a closer look. Who knows? A depiction of the enormous... One day an alpha... Eternal life. Quite the thing to... Alas, the king's madness swept by the time the... M-am întors. Cam aici încheiem episodul, că nu mai am timp pentru filmaj. Dacă ne auzim data viitoare, dați-mi părerea dumneavoastră în comentarii.